Bun venit la Întreabă Cuvântul. Suntem recunoscători pentru încă o ocazie de a studia Cuvântul lui Dumnezeu. În seara aceasta, împreună cu pastorul Valentin Dăneață și cu fratele Mihai Ungureanu, vom aborda studiul numărul 3 pentru toate neamurile de oameni în veci. Fratele Ungureanu este nou venit la Întreabă Cuvântul. Ne bucurăm că ați acceptat invitația noastră, deși aveți multe alte obligații în momentul acesta, în mod deosebit, și sperăm să ne mai întâlnim la Întreabă Cuvântul. Mulțumesc și vreau să, pentru că am ocazia, să vă spun că apreciez foarte mult ceea ce faceți aici, ceea ce faceți pentru Biserica Adventistă, pentru Școala de Sabat. Vă urmărim cu drag oriunde am fi și din locul acesta se transmit lucruri valoroase. Vă mulțumim. V-aș ruga să ne conduceți în rugăciune la începutul studiului. Sigur. Tată Sfânt, în numele Domnului Iisus, ne plecăm cu sufletele și trupul nostru înaintea Ta și îți mulțumim pentru că ne oferă ocazia să stăm din nou în jurul cuvântului Tău. Amin. Te rugăm ca în momentele acestea, când vom dezbate adevărurile prezentate de Tine în Sfânta Scriptură, mintea noastră să fie limpede, deschisă Duhului Tău cel Sfânt și să ne folosești pentru a transmite un adevăr tuturor celor care vor vedea această emisiune. Îți mulțumim pentru tot ce faci pentru noi, în numele Domnului Iisus. Amin. Amin. Aș vrea să vă întreb pentru început, în ce măsură vă vorbește sufletului titlul acesta, pentru toate neamurile de oameni în veci? Are vreo semnificație deosebită? Da, cel puțin pentru mine, pentru că văzând contextul în care au fost puse de Dumnezeu aceste cuvinte, îmi dau seama că Dumnezeu a avut un plan nu numai pentru cei care doresc să fie alături, care fac parte dintr-o biserică, care se numesc creștini. Dumnezeu a făcut planul de salvare a tuturor oamenilor. Tot ce a făcut Dumnezeu privind la legământul care l-a făcut cu Noe, descoperim că nu l-a făcut numai pentru Noe și familia lui, ci l-a făcut pentru toți oamenii, așa cum spune titlul studiului nostru, pentru toate neamurile de oameni în veci, pentru totdeauna. Vă mulțumesc. Este un punct foarte important pentru că se crede sau s-a spus în anumite cercuri și în anumite situații că legământul este exclusiv pentru anumite grupuri, pentru anumite popoare, însă Dumnezeu afirmă și întărește această idee că legământul este pentru toți. Toți cei care doresc se bucură de aceleași privilegii. Vă mulțumesc. Studiul nostru începe cu o descriere a problemei păcatului. Vedem aici cum în decurs de aproximativ 1600 de ani de la creațiune, pământul se strică. E un lucru greu de închipuit dacă n-ar fi cuvântul lui Dumnezeu care în mod autoritativ spune lucrul acesta, ar fi greu de crezut. Ce învățăm din lucrul acesta? Vorbim despre păcat ca și forță, capacitatea lui de a corupe decadența unei lumi întregi. Observăm că inteligența ființei umane nu a ajutat prea mult. Longevitatea, puterea generațiilor de atunci, puterea fizică, de asemenea n-a ajutat prea mult. Păcatul este o forță ce corupe în ciuda tuturor avantajelor personale pe care o civilizație sau o cultură le-ar putea avea. În raportul Scripturii descoperim această prăbușire a ființei umane în aproximativ 1500 de ani. De la o stare destul de înaltă, perfectă, până la imposibilitatea de a merge mai departe. Mă gândesc că trăim în perioada aceasta de pandemie și ne-a îngrozit modul în care această boală s-a perpetuat cât de repede. Și descoperim că, de fapt, păcatul are o rapiditate mai mare decât multiplicarea bacteriilor.
ne-am îngrozit cu toții când am auzit specialiștii spunând ce se va întâmpla, ce va urma. Dar descoperim în Sfânta Scriptură că păcatul are o viteză de multiplicare mult mai rapidă, mult mai mare decât ceea ce vedem noi astăzi. Vă mulțumesc. Cred că ar trebui să trecem puțin în revistă, să vedem această progresiune a păcatului, pentru că de la neîncrederea primei generații și tendința lor de a se auto-îndreptăți, femeia aceasta pe care tu mi-ai dat-o, șarpele acesta, ei sunt de vină, ajungem la o din ce în ce mai rău, la o progresiune a păcatului din ce în ce mai jos. Cum arată această cădere gradată? Ceea ce mă surprinde pe mine este că, spre exemplu, Cain declară despre sine că el nu e păcătos. Asta e teologia lui. În momentul în care aduce jertfă înaintea lui Dumnezeu, dar fără sacrificiu, el spune că este suficient de bun și că el n-are nevoie de nimic. De niciun intermediar, de niciun răscumpărător, de niciun ispășitor. El n-are nevoie de ajutor. În esență, jertfa lui a fost o jertfă de mulțumire. Cu alte cuvinte, nu mă simt vinovat. Doamne, îți mulțumesc pentru starea de lucru, mă simt foarte bine. În timp ce el se simte nevinovat, se simte perfect, el devine primul ucigaș. Asta mă surprinde foarte mult. Adică, chiar Cain să nu fie observat în sine nimic deranjant, nimic străin, nimic anormal, până în momentul respectiv, să nu fie avut chiar nimic pentru care să ceară ajutorul lui Dumnezeu, chiar nimic pentru care să aducă jertfă? Și aici mă frământă lucrurile, adică există posibilitatea ca să nu vedem care ne este starea de fapt, să credem că suntem buni și în realitate să fim niște ucigași. Problema este că există o incongruență gravă între ideea că nu sunt vinovat, nu mă simt vinovat, și o ucidere cu premeditare. Dacă s-ar fi certat, dacă s-ar fi încins spiritele și s-au lovit unul pe celălalt și Cain îl omora pe Abel din greșeală, ar fi fost o problemă. Dar Cain, în mod intenționat, îi spune lui Abel, hai să mergem la câmp. Cu gândul că la câmp îți voi face... Există comentarii care vorbesc și despre o anumită altercație între cei doi. Probabil că, într-adevăr, discuția lor a fost mai lungă. Probabil că argumentele vis-a-vis de pocăință au fost mai puternice. Războaiele religioase au fost întotdeauna probleme destul de sensibile. Probabil, de ce a fost deranjat Cain? Cain a fost deranjat de faptul că Dumnezeu n-a fost de acord cu el. De ce a mai fost deranjat Cain? A fost deranjat de faptul că Abel nu i-a ținut parte în... Disputa cu Dumnezeu. În disputa cu Dumnezeu. Sigur că da, n-a avut un aliat. Probabil că în condițiile acestea Abel a încercat să-i prezinte motivele pentru adevărată pocăință. Motivele pentru adevărată pocăință deranjează. Astăzi când vorbești cu un om și spui hai să ne întoarcem la Dumnezeu că merită, este un Dumnezeu extraordinar, în foarte multe situații avem aceeași reacție. Oameni supărați de o asemenea invitație. Este surprinzător cât de repede se ajunge de la o treaptă la alta. Cât de repede, dacă ne uităm puțin în istoria biblică, descoperim că primul păcat a fost neascultarea de porunca lui Dumnezeu să nu vă atingeți de pomul respectiv. Și uitați-vă că foarte repede în timp se ajunge de la o neascultare de Dumnezeu la crimă, într-un timp relativ scurt. Și de asemenea, Biblia nu raportează lucrul acesta, dar poate că atunci când au ieșit Cain și Abel împreună, poate că Cain n-a avut în minte gândul acesta să ucidă pe fratele său. Poate că, nu știu, nu am o susținere în ceea ce spun, dar altceva, mânia care s-a născut în sufletul și în mintea lui Cain l-a dus foarte repede la crimă. Și cred că asta este foarte important.
Studiul vorbește despre rapiditatea aceasta a căderii în păcat a omului. Cât de repede. De fapt, până la urmă, se spune că păcatul nu este altceva decât o stare a minții. Nu neapărat ceea ce facem exterior. De aceea și Domnul Hristos spune, vă spun că dacă cineva doar privește, a și făptuit păcatul. Nu trebuie neapărat să înfăptuiască lucrul respectiv. De aceea este foarte important să controlăm ceea ce gândim. Să fim stăpâni pe ceea ce dăm voie minții noastre să gândească. Asupra căror lucruri să insiste. Pentru că păcatul are o rapiditate. Ni se întâmplă să vedem oameni foarte religioși și dintr-o dată să-i vedem într-o zonă unde nu ne-am închipuit că asemenea oameni pot ajunge. Foarte repede. Adevărat. Aș vrea să mai adaug. Mihai a amintit aici o expresie pe care o găsim în comentariu, și anume, păcatul este o stare a minții. Aș vrea să adaug, după această expresie, se mai găsește un gând frumos. Zice că Cain a trăit numai pentru a ajunge căpetenia unui șir de păcătoși îndrăzneți și de căzuți. Gândul ăsta de păcătos îndrăzneț este specific lumii dinainte de potop. Lumea dinainte de potop dezvoltă un produs ciudat. Uite, Geneza capitolul 6 cu 4. Când s-au căsătorit fiii lui Dumnezeu cu fetele oamenilor, le-au născut copii. Aceștia erau vitejii din vechime, oameni cu nume. Când se vorbește despre Nimrod, spune că acesta era viteaz luptător înaintea lui Dumnezeu. Cele două texte puse împreună îmi explică faptul că acești oameni cu nume erau niște oameni viteji care luptau împotriva lui Dumnezeu. De remarcat este de unde au ieșit. Au ieșit din combinația un părinte de-al lui Dumnezeu și un părinte de-al oamenilor. Și această combinație a născut pe cei mai viteji luptători împotriva lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, cei mai mari împotrivitori. Cu alte cuvinte, cei mai îndrăzneți păcătoși de căzuți. Mi se pare de asemenea uluitor că acești oameni îndrăzneți luptători împotriva lui Dumnezeu nu ies din doi păgâni. Doi răi. Doi răi, doi păgâni. Nu. Ci ies dintr-un credincios și un păgân. De ce oare? De ce oare? Nu se întâmplă, scuzați, nu se întâmplă același lucru și în epoca modernă? Păi, de asta mă gândesc. Există vreo explicație la situația asta? Eu nu am o explicație, dar știu un lucru. Pe tot parcursul Sfintei Scripturi găsim, de exemplu, în poporul Israel, sfatul pe care Dumnezeu le dea prin Moise, ca nu cumva ei să facă această relație de căsătorie, copiii lui Israel să se înrudească cu alte neamuri. Deci peste tot în istoria lor găsim această avertizare. Găsim același lucru și în Noul Testament, același sfat, ca oamenii credincioși să încerce să-și formeze, dacă vreți, familia din cercul oamenilor credincioși. Eu mă gândesc la o posibilă explicație. Gândindu-mă la cuvintele Domnului Hristos în legătură cu casa curățită de demoni, când un anumit număr de demoni sunt dați afară și se întorc, starea omului de după aceea e mai rea decât starea celui din tâi. Acolo zice, a plecat unul și au venit șapte. Exact. Deci avem de-a face cu un om care s-a pocăit, a fost curățat, a trăit o vreme în ascultare de Dumnezeu și apoi se întorc spiritele rele și fac din omul acela un om mai rău decât era înainte. Cred că lucrul acesta se întâmplă cu cel care cade de la credință. Și acest fenomen duce la o înverșunare de neîntâlnit
lucru care nu-l vezi la omul care dintotdeauna a fost rău, păgân, cum vreți să ziceți. Și cred că mai e un lucru. Întotdeauna combinarea binelui cu răul, procentajul de bine întotdeauna nu va rămâne nici măcar la jumătate, cum practic intră în relație, să spunem, jumătate-jumătate. Întotdeauna se va diminua. Într-un vas cu apă curată, dacă pui puțină cerneală, va colora apa aproape în totalitate în albastru. Deci combinarea dintre bine și rău niciodată n-a dat ca rezultat ca binele să iasă învingător. De obicei, când are loc această combinație, răul pervertește binele. Răul e. Cred că elementul atacat cel mai serios în toată situația aceasta este sacrul. O astfel de unire distruge ideea de sacru. Sacralitatea este chiar gândul acesta de a pune ceva deoparte și de a nu-l amesteca. Și când tu-l amesteci, această neamestecare dispare. Dispare forța ei, dispare puterea ei. Prin această combinație, oamenii n-au mai cunoscut sfințenia lui Dumnezeu sau sacralitatea. O repet pentru că vreau să dau un singur exemplu. Și ne vom gândi după asta fiecare. Vezi, Domnul Iisus Hristos, în grădina Ghețeman, este întâmpinat de o gloată de derbedei cu ciomege. Vor să pună mâna pe Domnul Iisus Hristos și în momentul acela cerul le mai dă o șansă. Un înger se arată, o lumină îi prăbușește pe toți la pământ, în momentul în care Domnul Iisus Hristos spune: Eu sunt. Iahve. Bun. În momentul când îngerul dispare, lumina se retrage, acești oameni probabil că și-ar fi luat bețele și ciomegele și-ar fi plecat acasă, dacă nu s-ar fi întâmplat un lucru. Dacă n-ar fi venit Iuda să-L sărute pe Iisus Hristos. Când a venit Iuda și l-au sărutat pe Domnul Iisus Hristos, în momentul acela toată gloata a zis: Ia uite, păi dacă s-a atins ăsta despre de Iisus Hristos, putem să ne atingem și noi. Și gestul lui Iuda a anulat toată minunea care avusese loc înainte. Lucrurile astea mă fac să mă gândesc și sunt un semn de alarmă pentru mine. Probabil că în felul acesta s-a înmulțit păcatul. Pentru că, în mod normal, păcatul n-ar fi trebuit să se înmulțească atât de rapid pe cum s-a înmulțit. Dacă despărțirea între bine și rău, între păcătoși și sfinți, ar fi fost păstrată, probabil că în 1500 de ani pământul sau istoria sau lumea dinainte de potop n-ar fi ajuns la finele ei. Dar există un lucru, și anume în Geneza capitolul 17 Dumnezeu promite lui Abraham: te voi înmulți nespus de mult, voi face din tine neamuri întregi, din tine vor ieși împărați. Asta a fost planul lui Dumnezeu, să înmulțească binele pe pământul ăsta. Iar eu observ de fiecare dată și în mod special acum, înainte de potop, că s-a înmulțit răul și păcatul. Păi și atunci promisiunea lui Dumnezeu unde este? Și de fiecare dată trăiesc cu impresia că Dumnezeu e înfrânt de rău. Uite că răul are câștig de cauză și nu binele. Și întotdeauna mi-am pus problema de ce. Ajung acum la concluzia că s-ar putea întâmpla ca acesta să fie secretul pentru care răul câștigă. Prin compromisul acesta între bine și rău. În legătură cu această posibilitate, precum că răul câștigă, aș vrea să vă atrag atenția asupra unei afirmații din comentarii, care spune: în fiecare epocă au existat oameni evlavioși care au adunat razele de lumină ce străluceau pe calea lor și au vestit cuvintele lui Dumnezeu. Enoch, Noe, Moise, Daniel și lista lungă de patriarhi și profeți, toți aceștia au fost slujitori ai neprihănirii. Dumnezeu are întotdeauna o rămășiță, un fir roșu care merge prin istorie și asigură continuitatea adevărului. Chiar când întunericul este adânc, această mică grupă... De ce mică? Repet, Dumnezeu avea de gând să-i mulțească nespus de mult. De ce mică grupă? Tu ai dreptate, mică grupă.
De ce mică? De ce în intenția lui Dumnezeu ar fi fost să fie mulți? Rămâne totuși o linie foarte îngustă, foarte subțire. De ce? Ce e la... Deci, iartă-mă. Deci, văd sus linia foarte bună, îngustă, văd jos linia foarte rea, poate mai groasă, dar nu sunt chiar atât de mulți oameni foarte răi. Dar la mijloc văd o grămadă, o grămadă de oameni, o linie foarte groasă în zona asta de griuri. Iartă-mă. Am vrut să spun că eu nu sunt chiar așa un adept al sportului, în sensul să mă intereseze foarte mult sporturile, fotbalul și alte, dar totuși este un secret, pentru că cândva în tinerețe am avut de-a face cu sportul și am descoperit că este un avantaj pentru cei care joacă acasă, pe terenul propriu. Și jocul care se joacă între păcat și cei care ascultă de Dumnezeu este un joc care se joacă pe terenul lui Satana. Și poate că și așa acesta poate fi un răspuns. De ce răul predomină? Pentru că jucăm acasă la Satana. Și din nefericire, noi oamenii ținem mai mult cu el decât cu Dumnezeu. Când zici jucăm acasă la Satana, ca să înțeleg eu, te refer la faptul că lumea asta e terenul lui? Sau? Exact. Pământul acesta, pentru perioada aceasta. Păi și atunci de ce Dumnezeu promite, te voi înmulți nespus de mult? Și promite lui Abraham treaba asta. Pentru că toate făgăduințele, promisiunile lui Dumnezeu au fost condiționate. Și au fost condiționate de cei, de atitudinea celor cărora le-a adresat făgăduința respectivă. E un gând care mă doare lucrul ăsta. Promisiunea lui Dumnezeu trebuia să fie așa. Te voi înmulți nespus de mult. Și spune treaba asta oamenilor credincioși. Vor fi nespus de mult de oameni credincioși. Și când eu mă uit de jur împrejur, încă o dată, văd o linie subțire, nu uită rămășiță sus, văd jos niște scursuri ale societății pe care toată lumea îi consideră ca fiind răi, iar la mijloc o bandă largă de istorie și de oameni care sunt îndrăzneți împotriva lui Dumnezeu. Dar nu credeți că... Și care se consideră că sunt buni. În realitate... Nu credeți totuși că în comparație cu ce ar fi fost dacă n-ar fi fost posibilitatea mântuirii prin jertfa Domnului Hristos, câți ar fi fost? Păi fără discuție, mântuiți. Fără jertfa Domnului Iisus Hristos nu era nimeni. Nu era nimeni. Dar... Și atunci, luând prin comparație cu cei... Nu, dar Dumnezeu nu judecă așa. Te voi înmulți, n-a spus de mult, prin jertfa lui Iisus Hristos. Dumnezeu ar fi dorit ca rezultatul să fie altul. Cu siguranță. Și atunci mă întreb de ce rezultatul este așa. Și ajung la concluzia că este posibil ca zona aceasta de compromis să fie cea mai abilă metodă pe care Satan o folosește pentru ca să blocheze planul lui Dumnezeu. Vă mulțumesc. Haideți să trecem mai departe. De fapt, să revenim puțin. Am ajuns deja în timpul potopului, în epoca lui Noe, dar l-am omis pe Lameh din descrierea păcatului. Cu ce iese Lameh în evidență, în mod deosebit? Mihai. Cu ceea ce spune și prin ceea ce spune atitudinea lui. Vedem că cineva vorbește despre o răzbunare a lui Cain. Lucrul acesta arată că de la Cain și pornește, dacă până am vorbit la început, de la Adam și până la Cain foarte repede a degenerat omenirea. De la Cain, rapiditatea cu care lucrurile acestea au mers din ce în ce mai jos a fost mai mare. Pentru că descoperim în generațiile de oameni, și cazul acesta este unul din ei, în care nu o crimă. Mult mai multe crime. Mult mai multe atitudini de împotrivire față de Dumnezeu regăsim. Citind întreaga Scriptură, nici nu mai trebuie să citim prea mult, trebuie să privim la zilele noastre. Observați ce se întâmplă. Observați cum arată lumea noastră. De foarte multe ori eu am fost... cumva întrebător, dar și nemulțumit de faptul că
Când citesc în Biblie despre uriași, despre viteji, despre înțelepciunea oamenilor, când citesc în istorie, oamenii nu au o explicație cum au reușit egiptenii să construiască acele minuni ale lumii, pe care le vedem și astăzi cu ochii noștri. De ce nu pot fi explicate? Ce arată lucrul acesta? De ce nu pot fi explicate astăzi? Înțelepciunea oamenilor, aș spune că n-a crescut. Chiar dacă pare că în ultimul deceniu, da, oamenii, e o explozie. Dar eu cred că aici este mâna lui Dumnezeu. În schimb, capacitatea omului de a crea, capacitatea omului, puterea minții omului a scăzut, n-a crescut. Și nu mai vorbim fizic, nici măcar nu mai amintesc lucrul acesta. Vorbesc numai la nivelul minții, capacităților minții. De ce trebuie un student astăzi să învețe, să stea noaptea, să piardă nopțile, pentru că are un examen? De ce nu poate să asimileze? Care este explicația? Se rodează totul. Mm. Un proces de degenerare și absolut. Mulțumesc. Lameh. Scriptura și noi îl știm ca și criminal. Zice acolo, am omorât un om pentru rana mea și un tânăr pentru vânătăile mele. Dar înainte să fie criminal, Lameh creează, inventează ceva. Își ia două neveste. Nu mai era asta. Lucrul ăsta nu se mai întâmplase până atunci. Aș vrea să atrag atenția asupra revoluției sexuale pe care Lameh o produce și de asemenea criza existențială la care el ajunge în momentul când îl omoară pe cineva. Cele două sunt împreună. E același lucru. În momentul în care intenția și căutarea omului este foarte mult direcționată în direcția aceasta a apetitului sexual, viața nu mai contează foarte mult. Mm. Și crima sau desfrâul este însoțit de crimă. Deci e vorba de o trivializare a valorilor, pe de o parte în domeniul intimității, pe de altă parte în privința valorii vieții unui om? Sigur, noi am avut o revoluție sexuală în anii 60. Și dacă vă uitați înapoi, lumea întreagă a fost schimbată după acea revoluție. Atât din punct de vedere al gândirii, cât și din punct de vedere al valorilor. Gândirea ne oferă motivația pentru a face un lucru. Când lipsește motivația reală și când motivația este schimbată, spre exemplu, apetitul sexual sau altceva, atunci celelalte valori se erodează și ele. Am ajuns astăzi să vorbim despre eutanasie, despre avort. Viața umană nu mai are valoare. Asistăm la aceeași desacralizare a vieții ca și atunci. Vă mulțumesc. Deci, gradat, de-a lungul a 10 generații, ajungem de la un păcat relativ mic, Adam și Eva, un fruct oprit. Apropo, cred că trebuie să corectez o afirmație care am făcut-o într-unul din studiile precedente. Am spus că Adam a greșit lăsând-o pe Eva singură. De fapt, Eva s-a depărtat de Adam. De la acea mică greșeală, ajungem la descrierea din Geneza 6, care spune, în fiecare zi, gândurile lor erau îndreptate numai spre rău. Nu există un tablou mai dramatic ca să reflectă acest ton complet negativ al situației Pământului. În fiecare zi, fiecare gând, numai la rău. În mijlocul acestei situații avem de-a face cu un om deosebit. Lumea antediluviană și Noe, la care ajungem acum, este un prim segment. Aproximativ 2000 de ani, 1500-2000 de ani acolo. După aceea, lumea o ia de la capăt, de la Noe până la Domnul Iisus Hristos, iară, tot cam atâta. După aceea, de la Domnul Iisus Hristos până acum, iară, tot cam atâta. Segmente de istorie în care lumea trece prin aceeași dramă.
cam cu aceleași probleme și cu Dumnezeu care dorește să ofere răspunsuri la ele. Primul răspuns a fost potopul, al doilea răspuns a fost crucea Domnului Iisus Hristos, al treilea răspuns este revenirea sa. Poate că în momentul acesta ar trebui să luăm segmentul antediluvian și să înțelegem, Dumnezeu ne-a dat o șansă. Dumnezeu ne-a arătat un experiment al păcatului atunci. Și Domnul Iisus Hristos spune, fiți atenți că așa va fi și în zilele din urmă. Situația este așa, copiată dintr-o parte în cealaltă. Mulțumesc. Când vorbim de Noe, suntem ispitiți să spunem despre el că a fost un sfânt. Și a fost un om neprihănit, fără doar și poate, dar totuși tot un păcătos a fost. Dar diferența între Noe și cei din vremea lui a fost că a fost un păcătos ascultător de Dumnezeu. Un păcătos care a acceptat neprihănirea pe care Dumnezeu... Mihai, câte păcate a avut Noe? Biblia nu raportează câte... Mulțumesc. Câte vicii a avut Noe? Nici asta nu raportează. În virtutea cărui fapt zicem noi că a fost un păcătos? Pentru că în afară de la căderea în păcat și până la închirea istoriei, în afară de Iisus Hristos, n-a fost nimeni fără păcat. Așa spune Pavel. E corect. E corect. Deci ajungem la o afirmație logică în privința aceasta, ca natură și așa mai departe. Cu toate acestea, o întrebare firească se pune. Deși ca natură Noe a fost un om supus acelor slăbiciuni, ca oricare dintre noi, cât de biruitor a fost Noe? A fost biruitor. Asta este, cred că ăsta este accentul care îl pune Scriptura la urma lui. Fără discuție. Eu am exemple în viața mea de oameni pe care i-am cunoscut, despre care am spus întotdeauna, unii nu mai trăiesc și am spus, omul acesta a fost un sfânt. Dar eu știu că a avut și greșeli și păcatele lui n-au fost la nivelul, nu știu... Păcatelor capitale. Exact. Mm-hmm. Și a fost un om care la rândul lui s-a mâniat și el, care s-a supărat și el, nu știu, a greșit față de alții. Acestea sunt tot păcate. Dar nu au fost acele păcate făcute împotriva lui Dumnezeu, făcute în mod intenționat. Au fost păcatele acelea pe care oricare om le face, asemenea unui accident. De multe ori am discutat despre aspectul păcatului ca accident. Nimeni când pleacă dimineața de acasă nu-și propune să facă un accident. Și totul se întâmplă. În categoria aceasta de oameni îl pun și pe Noe. Pentru că nu pot altfel. Logica mă conduce să nu pot spune că Noe n-a avut păcat. Aș îndrăzni să spun că exemplul de după potop, faptul că pierde controlul asupra lui însuși, exact, este un exact păcat. Am căutat acum în Scriptură, e vorba de Geneza, capitolul 9. Da. Sigur că da, de la versetul 21 încolo este una dintre marile probleme ale vieții lui Noe. Cu toate astea, raportul biblic spune, Noe era un om neprihănit și fără pată între cei din vremea lui. Noe umbla cu Dumnezeu. Versetul 9, ultima parte. Faptul că Noe umbla cu Dumnezeu este o definiție a neprihănirii extraordinar de frumoasă. A umbla cu Dumnezeu. Apropo, vă aduceți aminte despre cine se mai spune că a umblat cu Dumnezeu? Da. Timp de 300 de ani și apoi această umblare a rezultat în dispariția lui Enoch. Geneza 5 cu 22. A umblat cu Dumnezeu. Asta este un lucru extraordinar de frumos. Rămâne de vorbit aici și de înțeles cumva. Cum e posibil ca Dumnezeu să-l vadă așa de frumos și noi să-l vedem, uite, băi frate, cum e, că uite, în capitolul 9, cu versetul, vă zic eu, 21, 22, 20, da, până la 24, uite ce prostie a făcut Noe. Poftim. Dar mie lucrul acesta îmi spune altceva. Vă rog, vă dau întâietate și apoi vă reveni. Am vrut doar să spun că păcatul acesta se încadrează în ceea ce spuneam mai devreme. Accident? În accident. Nu știu cum s-a întâmplat. Nu știu cum rodul viei s-a transformat în vin amețitor, pentru că eu nu cred că era o practică a lui Noe să bea vin cu alcool. Nu cred că era o practică. Cred că a fost un accident. Mie lucrul acesta îmi spune altceva. Faptul că Scriptura... Și există un citat
pe care aș vrea să-l împărtășesc cu dumneavoastră, parțial, pentru că este un citat destul de lung. Faptul că Scriptura nu ascunde aceste lucruri îmi spune că Scriptura este adevărată. Uh-huh. Nu este material de propagandă și cred că am mai spus lucrul acesta în alt context. Toți am trăit epoca comunistă, în care toate lucrurile erau grozave, planul cincinal era întotdeauna realizat. Făceam și dacă munceam la ele 7. Ok. Propaganda, în general, ascunde lucrurile urâte și exagerează lucrurile pozitive. Scriptura ne vorbește și despre păcatul lui Noe, și despre complotul lui David împotriva lui Urie Hetitul, și despre oamenii din Ghibea lui Beniamin, și așa mai departe. Citatul la care mă referam se găsește în pagina 24 din comentarii și începe cu propoziția: Condeiul Inspirației, fidel misiunii lui, ne vorbește despre păcatele de care au fost învinși Noe, Lot, Moise, Avram, David și Solomon și despre faptul că până și spiritul puternic al lui Ilie a căzut sub ispită în timpul încercării sale teribile. Citatul mai oferă câteva exemple. Ideea este că toți acești oameni au păcătuit la un moment dat în viețile lor, dar sunt considerați oameni neprihăniți. Am o întrebare și cu asta probabil că sunt dispus să depășim momentul acesta. Nu cumva câtă vreme Noe a fost în conflictul sau în presiunea situației dinainte de potop, a fost mult mai vigilant? Atunci când oamenii din stânga și din dreapta erau cu ochii pe el, când trebuia să propovăduiască în fiecare zi apropierea potopului, când trebuia să aibă discuții nesfârșite cu cei care erau agnostici și așa mai departe, nu cumva era mai atent? Nu cumva după potop, în momentul în care a rămas el cu familia lui, când nu-l mai vedea nimeni, când nu-l mai întreba nimeni de nimic? Și nu mai era o ispită? Când nu-i mai era poate rușine de ceilalți, probabil că a neglijat lupta? Nu cumva așa este? Nu cumva lupta noastră din familie uneori cunoaște înfrângeri tocmai datorită faptului că nu suntem atenți, că acolo am putea să fim înfrânți cel mai ușor? Mă gândesc la faptul că în 6 cu 8, atunci când se vorbește despre salvarea lui Noe, se spune Noe a căpătat milă înaintea Domnului. Noe nu a căpătat o recompensă din partea lui Dumnezeu când Dumnezeu l-a salvat înainte de potop. Nu. Noe a căpătat milă, har. Noe a avut nevoie de milă din partea lui Dumnezeu. Îmi place să cred totuși că Noe nu face parte din categoria celor oameni despre care Pavel vorbește în Romani, că vor fi mântuiți, dar ca prin foc. Nu știu dacă, de exemplu, despre Solomon sau despre alții poate fi adevărat lucrul acesta. Personal, nu l-aș încadra pe Noe aici ca unul care va fi mântuit ca prin foc, adică la limită, adică lucrarea vieții arsă, distrusă, și cum spune Pavel, el va fi mântuit, dar ca prin foc. Probabil că nu. Vă mulțumesc. Noe se remarcă nu numai prin cuvinte, ci și prin fapte. Ne se spune că el este un exemplu viu în avertizare, în perioada dinainte de potop, în avertizările pe care le oferă contemporanilor lui. Și spiritul profetic ne spune, chiar dacă nu și-ar fi ridicat glasul pentru a avertiza, faptele sale, caracterul său sfânt în mijlocul celor stricați și fără frică de Dumnezeu, ar fi fost predici de condamnare pentru necredincioșii și desfrânații acelei vremi. Noe devine judecător, poate procuror într-o anumită măsură, în mod cert martor pentru acuzare față de lumea în care trăia. Apropo de lucrul ăsta, cum înțelegeți textul din Evrei 11 cu 7? Zice că prin credință el a osândit sau a judecat lumea în perioada în care trăia. El a ajuns moștenitor al neprihănirii care se capătă prin credință
Și prin această neprihănire a Lui, a osândit lumea Lui. Cu alte cuvinte, proba care a condus la pedepsirea lumii dinainte de potop, una dintre probe a fost Noe. Cred că un tablou similar poate fi tabloul lui Iov. Cred că Noe, înaintea lui Dumnezeu, este un alt Iov. Prin ascultarea lui și prin credința lui în cuvântul lui Dumnezeu că se va întâmpla lucrul acesta și numai că a crezut, Noe a și demonstrat lucrul acesta. Pentru că a construit corabia. Da? Să nu uităm că una dintre acuzațiile puternice a lui Satan este că porunca lui Dumnezeu, legea lui Dumnezeu nu se poate ține. În condițiile acestea, Noe a fost credincios poruncii lui Dumnezeu, arătând că într-o condiție de felul acesta, el a putut să fie credincios. Exact. A construit corabia. La fel ca și, eu. Deci, în felul acesta sunt acuzator, cum spuneați, mai mult procurorul în cazul respectiv. Probabil că aici ar trebui să menționăm faptul că și Noe și Iov, într-o anumită măsură, reprezintă tipuri ale lui Iisus Hristos. Prin felul lor de a fi, prin lucrarea care o fac, ei sunt antemergători. Mergând mai departe puțin, Noe a stârnit împotrivirea întregii lumi față de sine, la vremea respectivă. Poporul lui Dumnezeu, care va trăi neprihănirea prin credință care este aici, va ajunge și el să osândească lumea din ultimul timp și va ajunge implicit ca toată lumea să fie împotriva lui. Lumea se simte acuzată de neprihănire în momentul în care lumea face rău. Și în momentul când lumea face rău și se simte acuzată, are un răspuns tipic la aceste lucruri, dispreț și batjocură. Corect. Este arma favorită și a redevenit din nou în vogă în ultimii ani. Creștinii sunt înapoiați, creștinii sunt înguși la minte, creștinii sunt toate lucrurile rele posibile. Nu se obiectează neapărat la principiile creștinilor, ci la percepția cum sunt creștinii. În cartea Comentarii Biblice se vorbește despre Noe, de faptul că el din tinerețe, chiar dacă momentul acesta este un moment în care am zice că totuși a avut, era un om în vârstă, dar raportul inspirat spune că el din tinerețe a fost un om ascultător de Dumnezeu. Deci Noe n-a devenit un om care urmează pe Dumnezeu doar în momentul când a aflat ce se va întâmpla cu omenirea. Noi era în relație cu Dumnezeu din tinerețea lui. Și poate că este un gând care merită subliniat în sensul acesta, că este foarte important în viața unui om cam cum își petrece viața, cam când se apropie. Știți, în mod popular se vorbește, când ai o anumită vârstă, omul trebuie să apuce drumul bisericii. Dar descoperim că lucrul acesta nu este valabil în cazul acesta și cu siguranță că dacă atunci Noe, să spunem, ar fi încercat să facă ceva, cu siguranță trecutul ar fi tras înapoi. Vă mulțumesc. Haideți să trecem mai departe la problema legământului încheiat cu Noe. Spuneam ceva mai devreme că Noe găsește har înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeu îi oferă milă. Și în condițiile acestea Dumnezeu îi oferă un legământ. Cum arată acest legământ? Care sunt termenii lui? Cred că s-a amintit deja faptul că legământul acesta este un legământ necondiționat. Vă referiți la momentul legământului care face Dumnezeu cu Noe înainte de potop. Înainte de potop. Deci acesta este condiționat. Eu mă refeream, gândul meu s-a îndreptat către cel de-al doilea legământ cu... Le vom discuta pe amândouă. Da, da.
Dar, într-adevăr, primul legământ era un legământ condiționat de ascultare. Dacă Noe, nu l-ar fi ascultat pe Dumnezeu pe cuvânt și n-ar fi urmat în mod exact toate îndrumările lui Dumnezeu, descoperim în Sfânta Scriptură toate detaliile a ceea ce trebuia să facă Noe, cu siguranță că finalul ar fi fost altul. Și după ce experiența aceasta are loc, vedem ce minunat a lucrat Dumnezeu în viața lor. Că nu numai el a fost salvat, ci și familia, ci și ai lui. Începe legământul ăsta cu promisiunea lui Dumnezeu, cu descoperirea bunătății lui Dumnezeu față de el. Îi spune, uite, sfârșitul oricărei făpturi este hotărât înaintea mea. S-a umplut pământul de silnicie. Și Noe știa asta. Noe știa, era martor că Dumnezeu vorbește drept. El însuși vedea că nu se poate merge mai departe. Este o paralelă cu ceea ce spune Noul Testament, zice, neprihănitul Lot își chinuia sufletul în Sodoma și Gomora. Noe, la fel, își chinuia sufletul acum, aici. Am să-i nimicesc împreună cu pământul. Fă-ți o corabie din lemn de gofer. Și îi spune, uite, vreau să te salvez. Intră, versetul 18, intră în corabie, tu, fiii tăi, nevastă ta, nevestele fiilor tăi. Și vreau să salvez și pământul, și animalele, și familia ta. Este harul lui Dumnezeu. Dumnezeu îi arată bunătate. Iar faptul că Noe face corabia și intră în corabie este un răspuns la actul de bunătate pe care Dumnezeu îl oferă. De asemenea, este interesant că actul de bunătate este oferit și celorlalți. Toți puteau să intre în corabie. Unii l-au ajutat, câțiva dulgheri chiar au crezut, dar au murit înainte ca să se termine corabia. Alții s-au pocăit, pe urmă s-au răzgândit. Și uite așa, toți ceilalți au întors spatele actului de bunătate, actului de legământ pe care Dumnezeu dorea să-l facă cu oricine ar fi crezut. Pentru Noe, pentru că a crezut, legământul a fost mântuitor. Pentru ceilalți, pentru faptul că n-au crezut, n-a avut nicio valoare. Mi se pare demn de subliniat faptul că legământul pe care Dumnezeu îl face cu Noe și atitudinea lui Noe față de Dumnezeu este cu atât mai valoroasă cu cât ea se face într-un context în care batjocura concetățenilor, semenilor, era puternic asupra lui Noe. Și Biblia vorbește de lucrul acesta. Într-un asemenea context, să-l mai asculți și să-l mai urmezi pe Dumnezeu, când toți te batjocoresc, probabil că toți avem experiența aceasta și știm ce a însemnat pentru noi viața în comunism, când eram batjocoriți pentru credința și religia noastră. Era bine. De mic copil era, pentru că aceasta ne-a oțelit și aceasta ne-a clădit. Dar nu este ușor. Nu este ușor. Mai bine greu și lângă Dumnezeu decât ușor și fără să-L mai cunoști. Exact. În sfârșit, întrebarea 4, mie mi se pare că este provocatoare. Zice, dacă ar trebui să fie legământul nostru, nu legământul lui Dumnezeu, cam cum ar arăta treaba asta? Așa zice, Dumnezeu spune, este legământul meu. Cât de diferit am fi conceput noi legământul dacă Domnul l-ar fi numit, uite, legământul vostru. Cum ar fi fost? Probabil că n-am fi avut atâta har. N-am fi oferit atâta milă și atâta har cât a oferit Dumnezeu. Aș îndrăzni să spun că știind natura omului, dacă Dumnezeu ne-ar fi oferit nouă ocazia să dictăm termenii legământului, am fi încercat să-i facem cât mai favorabil nouă. Pe de altă parte însă, am observat că ori de câte ori un nespecialist se bagă într-un anumit domeniu, treaba care o face e de proastă calitate. Și având în vedere aceste două lucruri, probabil că am fi încercat să tragem pe turta noastră
însă rezultatele ar fi fost dezastruoase. Așa că legământul pe care Dumnezeu ni l-a oferit nouă, legământul Lui, este cel mai bun legământ posibil, cel mai favorabil legământ posibil omului, părerea mea. Ce credeți? N-am de unde să știu, dar între timp am căutat la Iacov. Mi-am adus aminte evenimentul Betelului în situația lui. El are șansa ca la Betel să-i se arate Domnul. Și Domnul face un legământ cu Iacov și acolo. Și începe: eu sunt Domnul Dumnezeul tatălui tău. E vorba de Geneza 28. După ce Dumnezeu îi oferă legământul său necondiționat, ca răspuns la legământul necondiționat al lui Dumnezeu, răspunde Iacov. Și zice așa: dacă va fi Dumnezeu cu mine, mă va păzi în timpul călătoriei pe care o fac, dacă îmi va da pâine să mănânc și haine să mă îmbrac, dacă mă voi întoarce în pace în casa tatălui meu, atunci Domnul va fi Dumnezeul meu, piatra aceasta pe care am pus-o ca stâlp de aducere aminte va fi casa Dumnezeului meu, îți voi da a 10-a parte din tot ce îmi vei da. Deci tot condiționat era și legământul lui. Săracul Iacob. Săracul Iacob. Mi-aduc aminte de tatăl meu care pe la 15 ani îmi spunea că sătul de sărăcie a luat-o prin vie în deal și s-a oprit undeva în spatele viei și s-a rugat Domnul și a zis: Doamne, dacă mă vei scăpa de sărăcie, dacă îmi vei da și mie o casă, dacă mă vei ajuta să-mi fac și o familie. Și a făcut un legământ de felul ăsta ca lui Iacov. A zis: uite, să fac și eu. Diferența este următoarea, în opinia mea. Noi tot încercăm să-i oferim și noi lui Dumnezeu din ceea ce avem, dar observați, noi dăm lui Dumnezeu ceea ce El n-are nevoie. Pe când Dumnezeu ne dă nouă întotdeauna tot ceea ce avem noi nevoie. Tot, absolut tot ceea ce avem noi nevoie. Harul lui Dumnezeu ține de faptul că El îmi dă viață, îmi dă absolut tot. Iar eu, din neștiința mea și din neputința mea, dau așa din coate și atâta tot. E prea puțin, e așa de puțin. Mă uit aici, tu vei fi Domnul și Dumnezeul meu și uite, îți las piatra asta de aici, stâlp de aducere aminte. Iacob, fii serios! Are Dumnezeu nevoie de pietroiul ăla cu care tu ai dormit? E aproape o insultă. Da. Și pe urmă îți voi da și a 10-a parte. Are Dumnezeu nevoie de a 10-a parte de la tine? Și totuși Dumnezeu se va uita peste toate semnele acestea și va face din ele niște monumente. Va face din Betel, din piatra aia de care n-avea nevoie, un monument. Va face din zecime, de asemenea, un semn al faptului că oamenii ăștia sunt în legământ cu El. E atâta har, atâta frumusețe cu care Dumnezeu îmbracă toate lucrurile astea mici, infime, neputincioase pe care le oferim noi Lui. Cum ar fi arătat? Mă gândesc dacă Dumnezeu nu și-ar fi împlinit toate aceste condiții pe care Iacov le pune. Dumnezeu ar mai fi... Iacov i-ar mai fi fost credincios lui Dumnezeu. Și știți care este răspunsul? Eu aș răspunde cu viața lui Iosif. În ce condiții a trăit-o, prin ce experiențe a trecut și a fost credincios lui Dumnezeu. În lipsă, în închisoare, în condițiile în care frații te vând, da? Și a fost ascultător de Dumnezeu. Îmi place să cred că doar poate expresiile sunt prezentate așa, dar și Iacov ar fi fost un om credincios lui Dumnezeu. Pe de altă parte, nu avem nicio șansă. Dacă Dumnezeu nu are inițiativa bunătății, noi nu avem nicio șansă să fim buni. Fără discuție. Dacă Dumnezeu nu are inițiativa iubirii, nu avem nicio șansă să avem iubire. Dacă nu are El inițiativa salvării noastre, noi nu avem nicio șansă să ne purtăm ca niște oameni salvați. Nicio șansă nu avem. Absolut. Vă mulțumesc. Am discutat despre primul legământ încheiat cu Noe. Vedem că Dumnezeu, în termeni practici, nu are niciun beneficiu din acest legământ. Împlinirea legământului este condiționată de ascultarea lui Noe. După potop, Dumnezeu oferă un al doilea legământ, acela care are aplicabilitate universală. Cum se deosebește de primul legământ? Dacă există vreo deosebire pe care ați
notat-o? În afară de faptul că Dumnezeu nu pune nicio condiție ca acesta să se împlinească, El nu face legământul acesta numai cu Noe și cu familia Lui, ci cu întreaga omenire, cu, așa cum ați amintit, ați folosit cuvântul universal. Deci, și nu numai pentru un timp anume, ci pentru totdeauna. Până la sfârșit, aceasta este făgăduința că Dumnezeu, semnul acesta, Dumnezeu nu va mai distruge lumea aceasta prin potop, așa cum găsim scris. Vă mulțumesc. Nu știu dacă mai este ceva de adăugat aici în privința celui de-al doilea legământ. Poate eu scurt de tot să clarificăm câteva expresii. Domnul a mirosit un miros plăcut, o expresie. Nu vi se pare că Dumnezeu s-a răzgândit acum, după ce a dat tot potop, acum zice, nu o mai dau potop. Nu vi se pare că s-a răzgândit? Este un Dumnezeu care se schimbă așa? Și legământul acesta, în legătură cu siguranța omului, la ce ajută? De ce este în felul acesta? Care e rolul lui, rostul lui, vis-a-vis de curcubeu și vis-a-vis de nevoia noastră de siguranță astăzi? Dar cum vi se pare caracterul lui Dumnezeu aici? Faptul că Dumnezeu spune, uite, nu voi mai face lucrul acesta. Deci potențiala acuzației este că e schimbător? Înainte de potop, textul biblic spune, i-a părut rău lui Dumnezeu că a creat pe om. După potop, Dumnezeu spune, uite, nu voi mai da niciodată potop. I-a părut rău că a trimis potop. Într-un fel, i-a părut rău că a potop. Dar nu credeți că poate fi vorba și de bucuria lui Dumnezeu? Că totuși n-a distrus tot neamul omenesc? Putea să-l fac? Dacă nimeni n-ar fi ascultat, ar fi distrus Dumnezeu omenire? Dacă nimeni n-ar fi ascultat și nimeni n-ar fi construit și ar fi intrat în corabie, nu vi se pare că e un motiv în care să nu-l acuzăm pe Dumnezeu că a fost schimbător, ci dimpotrivă că prin legământul acesta își manifestă de altfel satisfacția, bucuria? Chiar dacă numărul acesta este mic, credeți că vorbeați noastră la început, nu credeți că și astăzi numărul celor care îl urmează pe Dumnezeu, spuneați de două linii subțirele și la mijloc ceva consistent, aceeași situație, același lucru. Eu cred că, de fapt, legământul acesta arată și bucuria lui Dumnezeu că până la urmă s-a găsit cineva să asculte și să poată fi salvat. Vă vine în sprijin afirmația din capitolul 8 cu 21, întreb, care spune, Domnul a mirosit un miros plăcut și a zis în inima lui, nu-i voi mai blestema pământul din pricina omului, pentru că întocmirile gândurilor din inima omului sunt rele din tinerețea lui și nu voi mai lovi tot ce este viu cum am făcut-o. Este... Înțelegeți aici că este vorba despre faptul că s-a bucurat că l-a salvat pe Noe și înțelegeți din toată treaba asta că poziția lui Noe i-a dat un sentiment de satisfacție ca de acum încolo poate să înceapă o nouă omenire și o nouă istorie cu el? Așa înțelegeți textul? Eu așa înțeleg, pentru că mă gândesc și la experiența Domnului Hristos în grădina Ghetsemani. În agonia Domnului Hristos, Pana Inspirată spune că a venit un înger care i-a slujit, l-a încurajat și Domnul Hristos și a putut să vadă istoria în viitor, a putut să vadă rodul jertfei sale și a fost lucru care l-a încurajat pe Domnul Hristos. Cred că în cazul acesta poate fi vorba de o bucurie a lui Dumnezeu. Poziția lui Dumnezeu și înainte de potop și după e complet justificată de circumstanțe. Dreptatea îi cere înainte de potop să distrugă pe răufăcători, iar harul îi cere să-l salveze pe cel neprihănit și să perpetueze sămânța lui. În speranța, în încrederea că această rămășiță va dăinui
chiar dacă nu va fi 80% din populația Pământului, ci doar 10%, 5%, 1%, adevărul va continua. Cred că Biblia surprinde ceea ce e foarte normal, și anume că nu se putea potop fără ca să-L doară inima pe Dumnezeu. Mm. Nu se putea ca Dumnezeu să vadă nelegiuirea lumii fără să-L doară sufletul. Nu se putea ca să aducă potop fără ca El să ajungă la... fără ca El să ne spună că asta a fost o lucrare ciudată din punctul Lui de vedere și că nu este normalitatea în care El se manifestă, ci că El a fost obligat să facă lucrul acesta. Și probabil că este lecția din 2 Petru, capitolul 2, care spune: dacă n-a cruțat El lumea veche, ci a scăpat pe noi, acel propovăduitor al neprihănirii, împreună cu alți 7 înși, când a trimis potopul peste o lume de nelegiuiți, versetul 9 înseamnă că Domnul știe să izbăvească din încercare pe oamenii cu cernici și să păstreze pe cei nelegiuiți ca să fie pedepsiți în ziua judecății. Două lucruri diferite. Salvarea unora, pedepsirea celorlalți. În același timp, două lucruri diferite din punct de vedere al trăirilor lui Dumnezeu. Bucurie pentru că salvează pe un om, da? Un singur suflet dacă pierde, dacă este salvat, pardon, e mai multă bucurie pentru un suflet care este salvat decât pentru 99 care n-au nevoie de pocăință, este pilda Domnului Iisus Hristos. Iar pe cealaltă parte, durerea unui Dumnezeu pentru niște oameni care se autodistrug și care se sinucid. Da, se autocondamnă prin faptele lor. Dacă Fiul lui Dumnezeu, Domnul Hristos, ar fi murit pentru un singur om, pentru mai mulți, bucuria e cu atât mai mare. Vă mulțumesc că am atins deja într-o oarecare măsură problema rămășiței. Dumnezeu are întotdeauna un grup de persoane care păstrează adevărul. Ce altceva vrednic de menționat este în secțiunea aceasta a rămășiței, care v-a atras atenția în mod deosebit? Rămășița, întotdeauna când vorbim de rămășiță, vorbim de ceea ce rămâne. Uh-huh. Și în vorbirea curentă, când vorbim ce rămâne, o rămășiță. Este un tablou în oglindă, tabloul vremii lui Noe cu vremurile noastre. Tot despre o rămășiță putem vorbi și astăzi. Tot un număr mic de oameni, revin la ce spunea, la ce subliniați, sunt oamenii care îl urmează pe Dumnezeu, ascultă pe Dumnezeu. Biblia vorbește de faptul că vremurile sfârșitului vor semăna foarte mult cu timpul lui Noe. Uh-huh. Oamenii vor face aceleași lucruri. Vor coborî în imoralitate la fel ca în vremea aceea, iar preocuparea lor pentru viața aceasta trecătoare va fi la fel. Ceea ce citim în raportul biblic despre vremea lui Noe, regăsim astăzi 100% și poate mai mult în zilele noastre. Aceeași stricăciune morală, aceeași atitudine de indiferență și de aroganță față de Dumnezeu și aceeași căutare după lucrurile vremelnice. Sunt două tablouri în oglindă și ar trebui să ne dea foarte mult de gândit lucrul acesta. Mă refer la textul din Apocalips, sau fac referire la textul din Apocalips 12 cu 17, text care readuce ideea de rămășiță la finalul Scripturii. Balaurul mâniat pe femeie s-a duc să facă război. Este punctul numărul 1. Ori de câte ori apare ideea de rămășiță, ea mărturisește implicit despre faptul că există un război. Potopul mărturisește despre faptul că există un război. Legământul mărturisește despre faptul că există un război. Legământul nu poate să aibă loc decât în condițiile războiului. Poate că merită dezvoltat această idee, dar
Dar legământul este o activitate juridică ce impune o anumită normalitate într-o stare de război, de conflict, de anormalitate. În final, războiul acesta identifică rămășița ca fiind cei ce păzesc poruncile lui Dumnezeu. Noe, cazul lui Noe arată lucrul ăsta. Noe era un om care umbla cu Dumnezeu și mărturia lui Iisus Hristos. Pentru momentul de acum, eu aș apropia de încheiere, din punctul meu de vedere, cu următoarea întrebare. De ce sunt poruncile lui Dumnezeu și de ce este mărturia lui Hristos? De ce nu sunt și poruncile lui Hristos? Și de ce această deosebire? De ce mărturia lui Hristos? Cum vedeți lucrul ăsta? Ne ajută această despărțire, această sistematizare sau ne încurcă? Îmi amintesc de o ilustrație a unui... Un copil merge întâmplător cu părinții lui în fața unei instanțe și foarte impresionat de ceea ce vede acolo, când se întoarce acasă, părinții îl întreabă: ce ți-a plăcut? Ce ai vrea să fii în viață? Judecător? Avocat? Ce ai vrea să fii? Și copilul, spre surprinderea lor, a spus: aș vrea să fiu martor. Mm-hmm. Și părinții au rămas foarte surprinși. Cum adică martor? Și copilul a explicat că a constatat că cineva a fost achitat pentru faptul că un martor a spus adevărul. Mm. Cred că asta ar trebui să fim noi în zilele de astăzi, pentru că privind la și la studiul nostru, dar privind așa la istorie în general, este minunat modul în care Dumnezeu, de-a lungul istoriei acestei pământ, încearcă să se apropie într-o relație mântuitoare cu omul. Este minunat când toate punctele acestea de cotitură din istoria omenirii, Dumnezeu apare ca cel care oferă, care sacrifică, care face absolut orice ca să-l salveze pe om. Și astăzi, cred că fiecare dintre noi simt această responsabilitate, dreptul meu, ar trebui să fiu martor al lui Dumnezeu. Pentru că a făcut atât de mult pentru mine, pentru omenire, pentru salvarea noastră, încât îi sunt dator lui Dumnezeu să fiu martorul lui. Să vorbesc despre asta nu numai prin cuvintele mele, prin viața mea, prin atitudinea mea, prin dragostea mea. Trăim într-o lume în care oamenii s-au săturat să audă cuvinte. Este o expresie binecunoscută. M-am săturat să aud predici. Aș vrea să văd predici. Și cred că aceasta este menirea mea. Mulțumesc. Cred că la aceasta se referă mărturia lui Iisus și din cauza aceasta este identificată în mod specific în Apocalips 12. Poruncele lui Dumnezeu, nu mi se pare că cineva spune aici poruncele lui Dumnezeu Tatăl și mărturia lui Iisus Hristos, să facă o linie de marcare între cei doi, pentru că ei doi sunt una. Deci poruncele lui Dumnezeu în totalitatea divinității, iar mărturia lui Iisus Hristos, viața lui Iisus Hristos trăită pe acest pământ. M-am gândit la Ioan 5, care spune: eu nu fac nimic de la mine, ci fac doar ceea ce văd pe Tatăl făcând. Domnul Iisus Hristos este martor pentru Tatăl. Eu am venit aici ca lumea să-L cunoască pe Tatăl. Asta este scopul Domnului Iisus Hristos. Când zice că poruncile sunt ale lui Dumnezeu, porunca lui Dumnezeu pentru Domnul Iisus Hristos este ceea ce Mântuitorul ascultă și împlinește. Spune cuvântul lui Dumnezeu în Evrei că Domnul Iisus Hristos a învățat să asculte prin lucrurile pe care le-a suferit. El a practicat ascultarea prin faptul că a mărturisit despre Tatăl și a ascultat porunca Tatălui. Un legământ este fundamental bazat pe ascultare. Este nevoie să înțelegem că noi trebuie să ascultăm după cum Domnul Iisus Hristos a ascultat.
Și Domnul Iisus Hristos este modelul nostru în ascultare, la fel cum Domnul Iisus Hristos este modelul nostru în mărturisire. De asemenea, poruncile lui Dumnezeu nu trebuie să credem că sunt departe de noi, ci sunt poruncile lui, acelui Dumnezeu pe care l-a iubit Iisus Hristos, pe care l-a mărturisit Iisus Hristos. De asemenea, să nu uităm că poruncile lui Dumnezeu au fost date prin Domnul Iisus Hristos, care a fost pe muntele Sinai. Așa că avem de a face cu această legătură frumoasă în Sfânta Scriptură, în care, așa cum spunea Ionel, Tatăl și cu Domnul Iisus Hristos sunt una. În același timp, Fiul ascultă de Tatăl sau de porunca Tatălui, generând ascultarea, după cum noi înșine ar trebui să stăm în legământul lui Dumnezeu prin ascultare, fiind în același timp martori, ca și Domnul Iisus Hristos, într-o mărturie pentru Dumnezeu. Vă mulțumesc. Aș sugera să ne apropiem de încheiere. Concluzii la sfârșitul studiului. Concluzia aș reitera-o sau aș repeta-o. Suntem chemați să privim legământul ca o favoare și în cadrul legământului modelul nostru să fie Domnul Iisus Hristos, Cel ce a ascultat și a iubit până la cap. Să nu uităm că condiția împlinirii făgăduințelor lui Dumnezeu este în mâna noastră. Dacă vom răspunde cu ascultare, cu dragoste, Dumnezeu va putea să-și împlinească făgăduințele făcute nouă. Dacă nu, de noi depinde. Amin. Să ne ajute Dumnezeu să ascultăm. Vă mulțumesc pentru discuția din seara aceasta. Vă mulțumesc pentru participare, mă deosebit, și vă mai așteptăm. A fost o bucurie să fim împreună. Mulțumim. Ascultătorilor noștri, le dorim de asemenea multe binecuvântări și conducerea lui Dumnezeu în studiul Scripturii. Până data viitoare, toate cele bune. La revedere!